Eu acum n-am multe să spun. Am avut de citit. Când eram copil, după o pauză, când eram copil, citeam carte pe noapte. Ei, câștigă. Când eram copil, poate ne facem dragulians. Citeam o carte pe noapte. Challenger al țării, candidat la Cupa de Aur Joachim. Mr. Anonim! Mulțumesc! Probabil că citeam una din astea, dar era zis că eram copil. Am citit încă vreo, poate, spre 40 de... Încă am citit, am terminat de cărțile de Zilver din colecție, în 40 de... La biblioteca. Stam toată noaptea, până la 3 dimineața terminam, eram pe casa 5, așa pe casa 5. Deci mă trezeam la 3 de masă, duceam cartea să schimb la biblioteca și pe aia iară altă cu ei. Și mama dormea în pat și eu aprindeam de el. Trebuie să mă rămâi, asta eu am cumpărat. Dar lumea toți citesc asta și cam atât. Eu prefer totuși pe ca asta. Asta eu am cumpărat-o, pe cum vezi. Are și tata lui, dar am și eu ca mea. În germană e Wissenschaft der Logik. De fapt și pe toate trei le-am cumpărat eu. Deci am cumpărat trei cărți de Hegel. Asta eu am cumpărat. Am sunat-o de pe net. În anul în care a murit mama mea, 2011. Am sunat-o de la Deva. Deci am sunat-o... Nu știu ce cum a fost de când. Ba, 98 am cumpărat-o. Asta e o apariție nouă. Apoi, asta am cumpărat-o în 2001 sau 2, cam așa, sau 3, de la Cluj, de la un anticariat. Tu ne-ai împinge, asta am comandat-o... Ai câștigat. Asta am comandat-o în ocazie, știi? Păi, că nu am citit-o și o îndoit, ți-a făcut treaba. Bun. Dacă o iau pe asta acum, o să ador. Asta... O să mă uit în astea două și vreau să văd ce părere are. Deși nu, mai, nu pare mai lucru. Vreau să văd ce gândea Hegel despre Platon, cu minte de acum. Mi-am făcut o notiță și o să-ți spun. Am zis că Hegel e cel mai tare, dar și el se pierde în amănuntul. Deci... demonstrează nimicul. Hai să vedem. Poate că, știi, într-un fel și Dumnezeu poți să spui, și poate că nu, nu? Deci când vorbește un ca Hegel, trebuie să luăm aminte, nu? Să fii binecuvântat. Eliberați ringul. Nu există nicio tocmeală, aici se boxează. Nu niciodată e box. Ring pe patru legeți. Ring singur lidera, inteligența și prezidenta sa. Trei caracteristici reprezentate perfect pe cei doi după toți. Copioativ totul este explicabil. Proactiv face totul posibil. Da, da, o repriză palpitantă. Prima repriză, oriunde cu adevărat fabuloasă. Thank you.
artiști, mă chiar adevărat ca un cadân. Domnilor, în ringul nostru așa există, dar se există luptând. Fii artist, poate de viață, în iubire și la face. Fii artist! Andrei! Așa, băiatul, amintește-mi. Bine! Venga înainte! Venga înainte! Da! Așa, pune pasul înapoi! Bine, băiat! Lasă să bată aia! Dar așa dă-i în față! Așa! Înțelegem, unii oameni trăiesc în absența Bibliei. Dar ce trebuie să mai facă? Ce trebuie să mai gândesc? Așa, băiat, la asta e Hegel după, din notele studenților. După ce scria un student, îl asculta pe Hegel, adică și desenat acolo, unul din el. Poate. Pe scara opera lui Platon, este o intuiție mai frumoasă de stilul. Forma și conținutul lor sunt înțelegate la fel de atrăgătoare. Cultul atrăgătoare. Știți, spectator, oare ce s-ar mai putea spune? Mi-ți la anonime puțin că am bubuit. S-a îndreptat în fericitul de către colțul său, dar Bioactiv îl va ajuta, sunt sigur. Bioactiv ne este prima oară când Bioactiv face minuni. Puteți opera lucrul acesta la mine, la alții care îmi tineresc, recăpătându-și viparea și pofta de gheață. Iar acum, doamnelor și domnilor, sperând că vom asista la o dispută sportivă palpitantă în funda a doua, vă rog să urmăriți cu atenție mișcările minunate ale acestor fete. Unde mi-i scăpă? Plimbă de mai mult pe lume. Asta te avantajează. Vezi că e foarte închis. Profită de asta. Lovește la plex. Nu percut, băiatul, nu percut. Vreau mai întâlnit pe ăsta undeva. Andrei, ai fost formidabil. Să știi că am pariat. Ia că dăiești piață de mine. Dumneavoastră nu știți că am nevoie. Circulați. Primiți aceste fete. Pentru ele. O cură cu primul oameni. Secretul tineret. Zice că le-am dus undeva, unde? Auzi, băieni, ce mai zice aici? Platon este una dintre individualitățile istoriei universale, iar filozofia sa una dintre existențele istorice care au avut încă de la apariția lor cea mai importantă influență asupra tuturor epocilor ulterioare, ce privește formarea și dezvoltarea spiritului. Deci, ideea e că dacă întrebi un creștin despre sine însuși, el zice, nu eu, Domnul, adică Domnul Iisus. Dacă întrebi un evreu, zice, nu eu, Domnul, adică Iacov. Dacă întrebi un musulman, zice, nu eu, Domnul, adică Allah. Și în alte religii străine de revelație, cum ar fi Buddha, zice, nu eu, Buddha, nu eu, ăla. O mare greșeală a gândirii laice, care este la pe treaba aia. De exemplu, nu poți să mergi în spațiu dacă nu știi fizică. Așa e și aici. Singura greșeală lui că omul trebuie să nu-și abroge lui meritele sale. Trebuie să aibă ceva mai înalt. Oricum ar numi lucrurile. Metafizicul. Deci trebuie să găsească ceva. Uite, cum taică-mi are neantul. Sau pe Iisus, nu, sau ceva. Deci, fiecare ce gândește-ți. Aici nu este să spui un lucru sau altul. Dar trebuie să aibă ceva, că, să uite, nevastă, sau copii, bunici, părinții,
Uite, de exemplu, mi-a spus prietenul meu, Petru H. Bă, am avut un bunic care a fost prizonier în Dalmația, la Adriatică acolo, și acolo s-a pocăit. Și ăla m-a ajutat și pe mine în viața mea, gândul la el, nu, la bunicul. Așa, în viața mea a fost cea mai veche pildă, a fost bunica mea, Ana. Vălteam. Da, bun. Și apoi ce mai departe? Religia creștină care conține ea însă și acest principiu superior, se referea la Platon, acela epicină, platonist, să spun. Uite, Platon ar trebui să zică, deși poate că el era un om ca lumea, să zică, domnule, nu eu sunt bosul, platonismul, filozoful. Deși e numele lui, nu? Deci să te raportezi la ceva mai înalt ca tine, ca să nu devii, cum zicea, uite, în filmul ăsta, în Ringul, zicea, regizorul, despre dictatură. Dictatură când ești tu și ești cel mai tare și nimeni nu e ca tine și toți dușmanii tăi te urăște de moarte că tu ai bani mai mult. Înțelegi? Asta e problema. Uite ce e aici. Deci, manelele de azi sau de ieri sunt o reflectare a anilor ceaușiști, când Ceaușescu mergea cu elicopterul din țară, pe până de aia. A devenit această organizare a raționalului acest imperiu asupra simțirii, grație marelui început pe care a făcut deja Platon. Și asta alte observații care vreau să o am, vreau să citesc singur, nu că mai fac alte intervenții. Se spune că Hegel a terminat templul filozofiei, că el e, am zis eu, și tata, templul filozofiei. Și ideea e că ceea ce a fost Platon în antichitate este Hegel azi. Adică nu doar azi. De când e Hegel? Deci vreau să zic că Hegel este Platonul nostru. Și de aceea este aceste recuperări sunt foarte importante, pentru că nu zice lecții despre Aristotel, nu zice lecții despre Plotin, despre Augustin sau Anselm sau cine, Abelard, ci despre Platon. Deci lumea noastră, Hegel e mai mult decât cel mai mare filozof de azi, lumea noastră este hegeliană. Înțelegi tu, băi, Emilie? Asta, nu știu. În filozofie niciodată nu știi. Sau filologie, cum știu. Niciodată nu știi sfârșitul. Poate că nu există un sfârșit. Da, dracu, nu l-am văzut nicăieri. De asta ne-a dracu. Această eleganță, observați această armonie a mișcării, aceste ispititoare zâmbete, marea naturalețe a acestor fete frumoase, tinere, suple, însușiri ce nu se pot obține decât cu fioative toate, fioative tot ce avem mai bun, fioative tot! Eliberate ringul, urmează replica a doua. Ops.
Tu ești? Da, eu sunt Gebauer. Da, Andrei! Andrei! Emi, mai am ceva să spun? Andrei! Păi, știi cum e, oamenii sunt fascinați, cel puțin noi care vom muri mâine, oamenii sunt fascinați de cărți, înțelegi? Suntem fascinați de cărți. Dar cu toate astea, folosim mult spațiul media, știi? Și nimeni nu se uită la Hegel, deși chiar dacă este hegelian pe mine, nu se uită la The Hegel Show. Ne uităm la alte lucruri. Și cumva, ce vreau să zic cu totul altceva, oamenii ca ăștia, uite, Marie Moraru, Gabriele Cutare din Franța și Sergiu Jucoescu, cumva se luptă, știi, să-ți capteze atenția, când tu, de fapt, dacă ai fi de la tine, dacă ar trebui să alegi, bine, dacă se poate alege, alege cartea în loc de el. Și ideea e că posibil că se poate, nu știu, dar ideea e că scriitorul trebuie să scrie mult ca să ajungă să poată să scrie. Trebuie să repete, trebuie să editeze. Poate iei o carte și pe 20 de ani și o refaci. Iară, adaugi, scoți, gândești iar. De aceea eu aș încuraja un film, sau ce faceți voi aici online, mă refer artiștii, în care să repeți mult, să gândești mult, să editezi, să... Nu zic că, uite, de exemplu, un om ca mai profesionist, dar zic că să fie greutatea aia de tipar, știi, de plâng, cum zicea Bacov. Să fie greutatea aia vorbei, a vorbei, a vorbei, cuvântului, a ceea ce spui, atât în scenariu cât și în ceea ce spui, cum spui, care să... Nu, no. Nimeni nu face un film despre Platon, nu, sau despre Hegel, iar foarte ciudat. Toți au o poveste, toți îți prezintă un strungar, un șofer, deci, cumva... Cum a zis Camilu Cioran, și Cioran zicea că nu avea dreptate, vous devez entrer dans la circulation des idées. Știi? Nimeni nu face filmul Der Wissenschaft der Logik. Nu interesează pe nimeni, nu știu ce. Ridică-te! Ridică-te, Andrei! Andrei! Ridică-te! Cum se îmbulzesc, fraier? Uite că plouă cu orfane. Singure și triste, sorul mi-e milă, s-o las de frică, vine altul și mi-o ridică. Știi poezie? Ce faci, omule, nu oprești? Hai sus. Din punctul meu de vedere, Hegel îl bate pe Platon la toată lumea. Hegel a făcut teologie, înțelegi? Îl bate de râd. Îți spun atâta mă rog pe mine Platon. Deși Platon nu a fi interesant, e foarte interesant. Poate dacă Agripi, dacă Antigon era Platon. Nu
Vii de la bal? Șefule, o picătură de tărie nu i-ar strica. Umblă tu la fondul secret. Poftim. Ești tu de schimbă de... Vezi că ai o cămașă acolo. E și o pătură. Cum te cheamă? Karin. Karin. Bun, Karin. Noi mergem înainte la Berlin. Ai acte? Ce? Bine. De ce zice aici? Zice așa. Tom. De ce zice aici, frate? Deci, nici așa. Pentru că ne uitam azi pe zi la Firebook. Uite ce spune aici. Primul punct. Avem fenomenologia spiritului de Hegel, cuprins, prefață, punctul întâi. Nu știu cine a făcut prefață. Despre cunoașterea științifică. Și uite care e primul noțiune. Elementul adevărului este conceptul. Cum zice Michael? Pretty good concept. I never thought about it like that. Și înfățișarea sa adevărată este sistemul științific. Acum, asta am discutat eu cu tine azi, adică am discutat eu cu vreme. Să zicem că elementul adevărului este conceptul. Să spunem că asta este. Poate că și Iisus sau Moise au vorbit în concepte. Poate Dumnezeu a vorbit în concepte, în porunci. Dar eu nu țin neapărat că înfățișarea sa adevărată este sistemul științific. Adică nu neapărat că e științific, zic că e sistem. Deci, părerea mea e că dacă există un sistem, noi nu-l putem cuprinde ca oameni. Deci ce a făcut Dante acolo e ceva foarte frumos, dar e puțin probabil. Pentru că dacă în iad, să zicem că ar fi Bolgi, unii mai răi, unii... Dacă pe purgatoriu, să zicem că ar fi salturi de trepte, la cer, cumva, all men are created equal. Nu poți să te duci într-un cerc și ea din cercul ăla să nu poată vorbi cu alții din două cercuri mai departe. Deci oamenii în cer sunt toți, știi? Părerea mea, să puțin. Nu se termină bateria, vă. Aș mai fi înregistrat eu, dar... Apoi, punctul de vedere actual al spiritului. Nu este înfinirea contra formalismului. Amândouă păzile ești tu? De ce nu? Înainte și după război. Te rog frumos, deschide puțin geam. Da. Șefule, asta-i ghilie. Acum ai dă-o afară dacă poți. Hai, las-o acum. Închide geam. Da. Adevăr istoric și matematic. Îți vor că... sunt oameni de viață. Ești așa de morocănos. Eu i-am fost antrenor. Pe gândul... Când apăream noi... Se transformă în... Ați fost vedete? Am mâncat și noi o pâine. Cu pumni? Cu pumni, cu pumni. Vedete la semigrea și grea. 1013. Vai, Marigul. 1013? Ce asta? Seamănă cu o marcă de pușcă. Uite. Asta a fost numele meu, Nic. Păi, dar nu se poate, am iau un nume.
Nu o să-mi spui că pe tatăl tău îl chema 1011 și pe mai cât 1012. Nu, pe ei nu-i chema. Spune Andrei, așa îl cheamă. Iar pe mine Tom, de la Toma ne ferice. Și nu puteai să fii mai inspirat când ți-ai ales numele de boxer? Ca și asta ziceam și eu. Păi da, dar ăsta e un număr, 1013. Ce? Să mă par să râd. Ce număr? Înțeleg ce zic eu, Irina. Eu să spun ceva așa. Cum să zic? Lumea nu e ceea ce știm noi. Deci până acum, să zicem, 500 de ani, oamenii știau numai de Europa, Nordul Africii, Rusia, Siberia, Samarcand, dacă știu unde e, și atât. India, cel mult. Nici atât. Egipt. Și acum știm de 300.000 de galaxii, sau cât ori fi. Zic și eu. Deci, în primul rând, că poți ajunge într-un galaxie sau într-un univers. Sau... De cum ar fi ființe care trăiesc într-un miez de galaxie, te-ai gândit la asta? Să fie vii, ca și noi. Poți vorbi cu el, ca în X-Files. Sau intri într-un univers care... viața nu este pe bază de oxigen, ci pe bază de plumb. Toate ființele acolo respiră plumb. Cum ar fi acolo? Sau mercur, argint viu, sau alte lucruri. Ce pe noi nu putem? Și ea să fie vii. Să fie tot ca noi. După chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Deci asta vreau să zic, că nu poți să sistematizezi dacă nu cunoști tot. Și numai Dumnezeu cunoaște tot și nici Dumnezeu nu, sistematizat. Aici nu avem un sistem. Un Coran. Da, două Coranuri, poate trei. Boss. Hai noroc. Una este să faci filozofie, Hegel face filozofie, și alta este să studiezi filozofie, da? Eu revin, că este filologie filozofie. Gândirea care originează în comportarea sănătătivă, ființa pozitivă și de ei, de amufare naturală, ca să ne trebuie să-ți cuvânt și ca să ne ce te-a părinit? Unii demoni, tu nu erai născut încă, iar povestea e lungă și tot ne-ai pice pe mine. De ce, mă crezi proastă? Nu chiar. Dar sunt lucruri pe care voi, tinerii, nu le înțelegeți. Ce anume nu înțelegem? Război. Timpurile când unii oameni gândeau. Eu contra seminului meu, societatea mea contra altor societăți, natura contra culturii, instinctul contra rațiunii, ca și derivul puterii, al cărui nume e dictatură. Și tu crezi că astăzi aici toți gândesc altfel, nu? Adică eu și ceilalți, societatea mea și alte societăți, natura și cine era cu natura, cultura, parcă, nu? Da, sensibilitatea și rațiunea, umanitatea și viața. Eu uite. Da, da, am citit asta undeva și m-a făcut foarte mult, dar... Să știi că astăzi aici toți gândesc tata. Copii, dacă ne mai fuții mult cu mamutul ăsta prin centru, rămânem fără permis, să știți. Așa că l-a descărcat și forma o vede. Și acum ce facem, șeful? Ce să facem? Ia că e singur. Așa în grămașă? Pune mână la mână și luăm o fustă, o rochie, ceva. Pe de una mea? Dai mă liniștit, mă, că ne aude. Ți-am spus, pune mână la mână și luăm o cârpă acolo. Mi-a luat blugi. Mi-a tăiat blugi. M-a nenorocit. Stai acum. Închide mașina și hai să o îmbrăcăm, că nu putem să o lăsăm așa. Da. Sunt bine, nu? S-a spărat. Nu, cu tot ce avem aici. În producere, A. Punctul A, conștiință. Punctul B. Conștiința de sine, ce e rațiune, de spiritul, ce e religia, de cunoaștere absolută. Și cum se dă el, cum se dă tot? Nu știu ce sistem a făcut ăsta aici, ce e... Are sfârșit? Ce e chiar, ce e ca și cum avea...
Ce face ăsta aici? Nu știu că bagă punctul la BB, la postința de sine, și religia bagă la CC, la sine și cunoaște la colegă. Asta iară un faus. Nu am creștinist, pot să spui că cunoști pe doctrină. Eu voi fi cunoscut. Deci eu voi fac, mă veți cunoaște pe deplin cum și eu pe tatăl meu am cunoscut pe deplin. Oricum, e foarte bună, nu? Și ce să zic, dragul meu, foarte bună, foarte bună. Asta era foarte bună. Cartea asta n-am vrut să citesc pe clasa a doua, că am zis că nu mai e zmit. Să știi, mie 13, că cifra din numele tău aduce noroc. Vezi? Asta n-am vrut să ajung, din sportiv circa. Fiecare lucru la vârsta sa. Au ăștia, domnule, oarte să scoată bani din orice. Ce alone lor. Uite cum se îmbulzesc fra el. Pio Ati! Boxul! Te-a tentat? Pe tine te-ar mai tenta să-ți arunci rochea pe fereastră când o să fii la vârsta unei bunici? Eu nu sunt bătrânesc niciodată. Și dacă vrei să știu, o să fac dragoste și când o să am 70 de ani. Da, da, cu cine? E, cu oricine, dacă altfel se poate. Uite, chiar în cercul ăsta, vârsta nu mă deranjează. Da, da, trebuie să aibă bun simț. Cefule, uite-te la vedetele lor ce afișe și-au făcut. Eu flăresc. Unica de a lupta cu campionii de altă dată să-i vinge. Demonstrație elocventă și fără precedent, organizată de Pio Ati. Pio Ati, existența medică. Atențiune, există la marara învingătorilor serii. Ban la ban, drage. Și fraierul la fraier. Hai, Andrei! La noi toată lumea câștigă. Suntem o societate care nu cunoaște eșecul. Adevărat, bărbat, în ring. Am încă un bărbat adevărat. Doamnelor și domnilor, Pio Activ, forță activă! Pio Activ, forță activă! Doamnelor și domnilor, vă rog, intrați, vă rog! Poftim, treci totul în formular, prenumele, numele, adresa, vârsta și semnezi precum în caz de, poftim, în caz de accident, n-ai niciun fel de pretenție. Antrenor ai? Profesioniști? Poști. Mă rog, regulile sunt cele clasice, adică 6 reprize, atât de 3 minute fiecare repriză. Dacă reziști și vrei să faci un meci adevărat, poți prelungi cu încă 3 reprize. Pentru fiecare repriză vei primi câte 100 de mari. După repriza a șasea, suma se dublează. Știi care ți este adversarul, nu? Golem, nu? Exact. Propun să mergi cu condul până la cabină. Sper că nu ești cardiac. Ok? În regulă. Hei! Sub ce nu ai boxa? E obligatoriu? Dacă nu vrei să ne spui, te privește, dar cum te anunțăm?
Păi, să zicem anonim, e bine? Anonim. Eu ating din adică pe tine! Eu ating de tine, bă, mai bine! Foarte frumos! N-am mai citit asta de când eram în absurd. Aveți să știu ce vă trebuie să-i cabină? Dietele? Chiloții? Halatul? Mă duc să vă aduc mănușile. Asta e tipul. Mă bun. Stai, nu te miști de aici și faci galerie, că din cauza ta se bate. Spune-te timpul. Lasă că de ăștia o să iau destul în cap. Și acum, distins spectator, permite-ți să dezvălui numele câștigătoare concursului nostru de reclame pentru Bioactiv. Ea este Maria Pickel din Nürnberg. Maria Pickel din Nürnberg. Cu sloganul cunoscut, am plecat de la Bioactiv. Și tremură pereții, tremură pereții! Da, domnule, Maria Pickel are 72 de ani. Este numărul cu pregin mai tineri dintre noi. Nu este asta un adevărat miracol, dar totul este posibil datorită produsului Bioactiv. Doamnelor și domnilor, ea n-a răzut pe neurorele de prezență la această seară, dar o felicitări asigurând-o pe de cel mai scurt timp. În momentul de viață, cel mult și flori de prezență. Aplauze! Nu, iar asta este foarte, foarte interesantă. O să spun de ce. O fi vreunul care vrea să iubească și el un bar. Îl pui pe targă la prima lovitură. Automat. Ascultă, e niciodată să citești. Mai stăm până începe meciul. L-am văzut pe ăla cu care îl saluți. O adevărată gorilă. Ce să spun, bună alegere mea. Are labe solide, deși e cam trecut. Ca și tine de altfel. De ce te-ai lăsat de box, nu știu. Dempsey a ajuns campionul lumii la 37 de ani. Hai, aia fac pare. Să vezi când mizează că te bate prima repriză. O fi bun sfem. Ce, pe dracule? Nu credeam că lumea se poate îngesui la așa ceva. Și ziceai că le-ai mai văzut undeva? Da, da, sigur am mai văzut, nu știu unde. Ascultă, lovești și te retragi. Nu angaja lovitori decisive, că nu ne dăm la. Nu, ia spui. Caută să câștigi, tatonează. Aleargă tot timpul. Aleargă, dar cu ce? Numai cu jocul tău de picioare câștigi partida. Dacă mi-ar merge mie picioarele, cum îți merge ție? Hai că ne cheamă. Spotele. Poate ne facem dragul de râns. Acum, doamnelor și domnilor, îl prezint pe marele challenger al țării, candidat la Cupa de Aur Bioactiv, Mr. Anonim! Mulțumesc și pentru aplauze! Mr. Anonim! Puteți constata cât de bine arată. Nu mai este la prima sa dimineță, dar arată excelent. Prozat, trupul, potelit, antrenat, ireproșabil, un adevărat om bioactiv. Mr. Anonim! Aplauze! Încă o dată aplauze pentru Mr. Anonim! Mulțumesc, Dache! În controlul ringului va apare Colec, omul nostru în competiție. Aplauze pentru Colec! Cantorul puternic, necurtător, el este boxerul meu de Minsk, care va reprezenta culorile firmei noastre. Colem în luptă pentru cucerirea cupii de aur Bioactiv. Da, da, ultimele secunde înainte de lupta între Colem și Mr. Anonim. Andrei! Și acum aplauze pentru Colem. Colem e puternic. Vă rog să vă credeți, subtătule din mai peste iarnă. Încă o dată aplauze! Bine, frate,
Habar n-ai ce situație de viață, nu știu. Dacă tu crezi că ești necăjut, Emi, habar n-ai ce vorbești. Ce, tu lăsat două fete, ce e aia? Bă, să nu te scupe unul pe ochi. Bă, dar nu găsesc, dar aici zice... No, ideea e felul următor. Zice, domnule, azi, în istoria gândirii, nimeni nu mai permite argumentele medievale asupra lui Dumnezeu, asupra, sau argumente mai vechi decât de lumea, biblice sau au dozav atunci. Sau antice, sau mai știu ce. Dar zice Hegel, și ce rămâne? Rămâne teologia, dar și ea nu acceptă, mulți nu acceptă. Bun, deci mai fere argumente teologice, nu folosesc. Și după aia, rămâne logica. Logica care nu înseamnă nimic. Dar, zice Hegel, dom'le, dacă stai să privești logica, uite, avem aici o carte. Și de asta vreau să citesc un pic. Am zis că citesc. No. Dacă iei logica, asta este că logica, mi se pare. Carte, că avem critica rațiunii pure. Deci dacă iei logica și o studiezi, zic că logica, asta zice Hegel, nu știu dacă mai zice așa. Logica este gândirea lui Dumnezeu. Adică, ca să zic un argument de-a meu, orice e inteligent pe lumea asta, adevărat, respectă aceleași reguli logice, adică, cum să zic, uite, de exemplu, să zicem că tu ești un om. Ca să te înțelegi cu mine, mi-ai spus Dumnezeu există și eu sunt prietenul tău. Bun? Așa, uite că ne înțelegem. Bun. Dacă vrei să domesticești un câine sau o pisică, un motan, trebuie să-l aduci tot către acea înțelegere, uite cum zice Micul Prinț, de la privoazie, domesticirea. Deci, dacă poți mântui oamenii și domestici animalele, înseamnă că folosești argumente logice. Iar logica este ceea ce a creat Dumnezeu, cum zice în proverbe, înțelepciunea care a fost înainte de lume. De nici măcar când nu existau planete, să mai știu ce, Pământul sau Universul, exista înțelepciunea, exista logica, care era în mintea lui Dumnezeu. Emanuele, băiute. Asta, asta am pus-o ca să citezi. Probabil și Kant. Probabil și Kant este ăsta. Probabil și Kant nu este el. Hegel, dar este înainte de Hegel. Bine, băiat! Lasă-te bata aia! Dar să-ți dă-i în față! Ei! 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 Uite ce citate latine ce-a băgat Kant în carte, ia să le vedem, traduce aici. Consentientia
Unitatio consentium inter se. Două lucruri care concordă cu un al treilea concordă între ele. Instabilis telos inabilis unda. Independentul este nestatornic, va vedea că este să la vizeze. Melior est conditio pacidenti. Cea mai bună este conditia celui ce posedă. Modo maxima rerum tot genus natis de potem. Nun trafor exul inox. Până mai ieri, atât puternică datorită atâtor gine și fi, azi neputincioasă sunt turistă în fugiu. Asta cred că e plânsul de domn, nu? Sau fecudă. Mil actum reputa si di suprese agendum. Ne respectum deasupra niciunei fapte trecute, câtă vreme a rămâne ceva care trebuie înfăptuit. Non defensoribus insistentus edit, timp nu ce lipsă de acești apărători. Vot ne cura neștitonus vocire videu. Vreau să pară că știe singur ceea ce vreau cu mine nu știe. Vot sapio sapice mihi nos e oscuro este vot accesilas arunt nosi de solone. Ceea ce știm este de ajuns, nu mă îngrijesc să fii ceea ce a fost accesilat și a fericit solone. Tecum habita est noris van sit tibi cut ta sub prelec. Vei recunoaște ceea ce ți este propriu și cât e desfărat. Această eleganță, observați această armonie a mișcării, aceste ispititoare zâmpe, vel suaveile, vel suaveile, frumoase, tinere, sau bine mirositor, sau răbuie. Maite mi-a ajuns și mie. Uite, se termină, bă, și bateria aici. L'americano. Mai cât am citit, mă. Am citit aproape 50 de minute, cum zicea săracul Jerry, nu? Că ora la psihiatru durează numai 50 de minute. Eu țineam pe doctor și 3 ședințe pe zi. Deci, sfatul meu e, dacă ești o persoană internată undeva, cel mai bun lucru, dacă ai posibilitatea, e să citești. Să citești Hegel, adică să citești Biblia, să citești Hegel, ca să vezi dacă vrei să crezi, dacă ai motive să crezi, nu? Dacă ai în cine să crezi. Și uite că Kant, să știi că e ca lumea, uite-te și tu ce e aici, bă, frate. Urmă să vezi aici la cuprins, că te crucești ce cuprins are Kant la cartea lui. Deci, critica rațiunii pure la sistem și la toată treaba asta e mai tare decât Hegel. Hegel poate că s-a inspirat, poate că Hegel e o sinteză între Platon și Kant. Oricum, Hegel a învățat filozofia pe genunchii lui Platon și inspirația lui majoră a fost un răspuns lui Kant, a fost Kant. Deci, o să vezi tu aici ce cuprinzi, frate, că nici Marin Preda nu visează așa ceva. De-aia, vezi, ziceau, ăia care ziceau că suntem o cultură provincială, noi românii, acum 30-40 de ani sau poate așa, ăia știau ce zic, bă. Ăia citiseră cărțile, se lămuriseră și el. Cine pula mea mai și românii, mă? Ascultă-mă pe mine, băi, nimeni. Uite-te și tu, bă, ce scoate ăsta din el, uite. Kant,
Cantu. Uite la Cantu, bă, ce face. Uite. Te ești nebun, bă. Acum nu zic. Și Emil Găleanu e super tare, dar uite, cartea asta noi aveam la Arad, mi-a cumpărat-o mama mie, știi? Dar nu e aceeași carte. Și acolo era, mi-amintesc, uite-te și tu, cartea asta știu eu să o citez, asta n-am avut-o. Uite aici, vezi? De ce cărți aveau copiii comuniști? Dar cine a fost? Octav Pancu Iași, da, mi-amintesc, Octav Pancu Iași. Eu n-am știut de punk atunci, mai am știut de punk cu Iași, dar nu am știut cartea. După aia nu mi-a mai trebuit, știi? Da. Și am fost, noi, am fost pedofil, mă, dar am fost pedofil la cât? La 9 ani? Sau la 10 ani? Sau la cât? La 5 ani? La 2 ani? Înțelegi tu, băie, zice, lumea e bolnavă, nu? Și eu sunt bolnav. Dacă e vorba pe acuzații, ne putem acuza pe noi înșine mai întâi. Asta e că ziceam că dau drumul la sirene.